Boboteaza este una dintre cele mai importante sărbători, atât pentru creștinii ortodoxi, cât și pentru cei catolici. La Boboteaza se sfințesc toate apele, iar preotul se duce la o apă unde va arunca o cruce. Mai mulți bărbați se aruncă în apă ca să o aducă înapoi, iar cel care reușește să ajungă primul la ea primește binecuvântarea preotului și se consideră că va avea noroc tot anul. În vechime, cel care găsea primul crucea și o aducea la mal primea și daruri de la domnitorul țării și era ținut la mare cinste de către ceilalți. Așa s-a întâmplat și astăzi la Giurgiu, pe canalul Sfântul Gheorghe, unde, după slujba de sfințire a apelor, cinci curajoși s-au aruncat în apă pentru a recupera crucile. Florentin Sârbu din Giurgiu a fost cel care a reușit să ajungă primul la cruce. Nu este pentru prima dată când face acest lucru, însă în acest an a reușit să ajungă înaintea celorlalți la simbolul aducător de noroc. Am sărit acum 3 ani, n-am reușit, am avut ocazia anul ăsta să particip din nou, am sărit și mulțumesc Dumnezeu, am reușit să iau crucea anul ăsta, să recuperez crucea. Cum a fost apa? Rece. Vă mai gândiți să mai faceți și la anul? Cu siguranță, cu siguranță, cu siguranță. De ce? Unde e băiatul? Uite-l. De plăcere. A fost o plăcere de a sări în apa asta rece. Credeți că va merge bine tot anul dacă... Cu siguranță, cu siguranță. Câștigătorul, dar și ceilalți participanți care au dat dovadă de eroism, au fost premiați din partea episcopiei și totodată felicitați atât de personalitățile, cât și de giurgiuvenii prezenți la ceremonie.